Hei! Ada a hotărât, de fapt nu, de un an visăm, de un an tot vorbim de o aventură în Peru. Este ceva tură cu motoreta care inițial ne-am gândit să o facem cu un tur închiriat, apoi am venit cu o idee, hai să studiem și să facem aventură. Și atunci am construit itinerariu lung. Sunt 2000 și ceva de kilometri, nu? Sunt 4000, asta ok. Ok, 4000 de kilometri, după care am descoperit că nu ne-am dat pe stradă de mult timp și nu avem echipamente. Am început să facem provizii, avem și bagajul pregătit, o lună înainte, e aici de 3 săptămâni. Acum avem cam o săptămână până la plecare, trebuie să documentăm puțin. Ada a reușit să adune echipamentul, avem cască, luată înapoi de prin vecin de unde a fost împrumutată, echipat regulamentar intercom, funcțional, verificat în curte, mers pe jos, geacă, ediție mai veche, mânuși noi, echipament, personajul e băgat în geacă. Ce mai avem? Pantaloni, potriviți de aventură, se potrivesc perfect, am testat și bascheții, cizmele, cam scurte, încercăm. Și echipamente în continuare. Cumpărat pantaloni la băiat cu căptușeală. După multe teste am reușit să adunăm și o geacă 3 într-1. Incredibil, din geaca asta eu m-am retras din sportul de stradă, nu credeam că există așa ceva, dar după ce am cumpărat geacă de stradă am descoperit că am cumpărat 3 geci de stradă. Avem din geaca asta, am scos căptușala numărul 1, care este băgată în căptușala numărul 2, care este băgată în căptușala numărul 3. Te îmbraci cu 3 geci deodată dacă ai nevoie. Dacă nu, poți să iei doar una de vară, habar n-am, nu știu. Ceva protecții, nu mai sunt obișnuit cu asta, e foarte nasol. Și mâine încercăm ceva test drive. Am reușit să găsim o motoretă, să testăm cu ceva similar. Acolo avem motorete închiriate, cască nouă pentru stradă, căutată cu sacrificii, făcut parada modei între timp. Mamă, și aici este tot echipamentul care se potrivește. Cască, intercom regulamentar, pantalonii de dedesubt, pantalonii de deasupra, prima geacă de dedesubt, a doua geacă de dedesubt și geaca de deasupra, mănuși noi. Și cineva abia așteaptă să se dea. Și pentru că tot nu poți să călătorești chiar așa de neechipat, la toate astea se adaugă lock and ride, mounturi la grămadă, cred că sunt copiate după ceva mai bun, sau nu știu, par la fel oricum. Și tehnică, rucsac. Asta ar fi varianta portabilă de geacă, de geantă. Disperare mare. Vezi să nu te Aici, să nu ne rupem gâtul. Ada a intrat în panică. Are o panică de gradul 4 acum. Pe o scară de 3, cât e posibil la ea. A certat cu jumătate de aeroport deja. S-a bătut cu toți că are conexiune scurtă în tot aeroportul ăsta. Și se pare că o să ajungem și cu 10 minute mai devreme. Nu ajung și cu 10 minute, ești un sfert la N-am voie să mă duc la toaletă, n-am voie să beau apă, n-am putut să iau niciun biscuit din geantă. Suntem pe modul panică totală. Dar aproape am ajuns la porți. Mă rog. Ada care este în extreme, data trecută ne-a adus cu jumătate de oră mai târziu, acum suntem cu 2 ore mai devreme permanent. Deci suntem bine acum. Persoană satisfăcută. Prima impresie, mi-am luat mult prea multe haine groase la mine, cred. Cred că am făcut ceva transport. O să părăsim ceva, cred că o să părăsim jumătate din haine aici. Și le înlocuim cu cafea. Nu, aici de genul în Lima și le luăm când plecăm acasă. Deci dacă e cafea bună, le abandonezi tot. O, așa. Schimbăm haine, schimbăm cafea. Așa arătăm după 443 de ore
de zbor. Nu e rău. Mergem să bea fata o bere și băiatul apă. Prima zi. Iubita mea se adaptează încă la fusul orar. A trezit la 5, frate, cred, după ce mi-a zis că e concediu. Și că să nu ne trezim prea devreme, deja la 8:30 aveam discuții, de la 5 ce trează. În fine, m-am trezit și eu, ca omul forțat. Micul dejun, hotelul nostru, acolo undeva trebuie să... Cred că reușim să schimbăm ceva bani. Și de aici începe... Am schimbat complet programul. Complet, nu mult. Ne-am adaptat. Astăzi trebuia de principiu să luăm motoretele, doar să le aranjăm un pic, care deja asta ar fi trebuit să dureze destul de mult, nu? Cam aia era ponta. Între timp, pentru că ne-am trezit de la 5 cu atâta capacitate de viață, luăm motoretele. Planul este să ne echipăm, să ne pregătim și deja am pregătit câteva lucruri de văzut prin Lima pe aici, nu? 2-3 muzee, nu știu, o plajă, nu știu ce, niște nebunii. Deja a devenit mult mai intensă prima zi, vedem ce este. Și problema cea mai mare este că nu știu de ce până acum am filmat vertical și acum filmez orizontal și o stupiditate, pentru că am filmat prost până acum. În prostia aia verticală nu se vede nimic. Nu-mi place deloc. Hai să vedem. Și azi mi-am băgat botul pentru prima oară în suc, dar nu e chiar suc, nu am trecut peste regulă de suc. E chiar fresh, sunt portocale stoarse. Hello. Era o perioadă în care mașinile astea le întâlneai pe stradă. Am aterizat într-un muzeu care l-a găsit Ada de mașini. Absolut impresionant. Absolut impresionant. Toate sunt restaurate în cel mai mare detaliu. O colecție de modele foarte rare. Incredibil. Spectaculos. Spectaculos. Și se pare că și Glazurit, un mare producător de vopseluri, participă la colecția asta și toate au o vopsea extraordinară. Incredibil. Hey, și de aici este omul care se ocupă de zonă. Îi salut! Atelierul ăsta restaurează mașini, este absolut impresionant. Numai mașini top, de la zero. Incredibil cât de bine lucrează. Omul zice că le ia 7-8 luni să facă fiecare și mai au încă câteva de făcut, de adăugat în colecția aia. Hey, amigo. Mira, ahí la tienda miradita donde se fabrican las piezas, la tienda mirada. Manual, todo es manual. Sí, todo artesanal. Todo artesanal. Aquí. Se fabrică. Se pare că toate piesele care nu le găsesc le fabrică manual în acest atelier modest. Foarte tare. Cum ar fi asta, aici, le lucrează pe nicovală și reușesc să facă piese și să repare piese la nivelul ăsta. Incredibil. Din resturi de elemente de la alte mașini. Foarte tare. Scoatem camera. Să-mi pun camera deja? Ți-aduce aminte valizele alea enorme cu care am plecat de acasă? Care?
toate s-au redus la chestiile alea. Cum dracu am reușit să băgăm atâta în alea și n-am abandonat mai nimic? E incredibil, ce prostie. Doar că nu mai sunt drepte și frumoase. Bine, totul s-a redus la 2 cutii și un rucsac mici și lucrurile sunt mătotolite, nu o să mai fie drepte și frumoase. O să fim cocoloșiți. Și încă sunt de părere Cum că am, intrăm noi în Machu Picchu? încă sunt de părere că am luat prea multe haine. Dacă mă uit prin ele, de 3 zile am purtat un tricou și o pereche de pantaloni. E de-abia a treia zi. Hai să mai discutăm în a 14. La 14 mai arunc deja din ele. Only wanna crack it. Luăm prânz. Așa, da. Bucat de lagună. Și cam atât. 2 călători adevărați. Mă doare spatele și că am făcut 400 de kilometri după 200 sau 100. Spune ceva. S-a rămas fără cuvinte. Cum sunt biscuiții aia? Care nu vă știați nici de ei. Cum sunt biscuiții aia? Au fost biscuiți. Mergem spre Laguna. E foaca cină. Bun. Ne facem Să de fie. capul gure. Aș face o baie jur. Este un fel de mare contrast între bogăție și sărăcie aici. Sunt foarte mulți extraordinar de bogați și, de fapt, mulți, nu știu dacă foarte mulți, și extraordinar de mulți săraci, cumva amestecați. Dar cred că aici partea cu infracționalitatea a mai scăzut un pic. Că toate căsuțele sau toate proprietățile de genul ăsta în Lima și pe drum au garduri electrice pe balcoane și la intrare. Sau dacă nu, niște țepi mari. Și am mai văzut pe drum, zici că țara asta cu crește. Sunt foarte multe orașe care de fapt sunt doar deșert, cu parcele. Salut! Hai, salut! Ne cunoaștem, e prietenul meu. Suntem foarte cunoscuți și aici, Da. pe toată lumea Și ne salută placonează toți, și ne da. salută. Da. Ada documentează. Da. Sau ele apar pe hartă, zici că sunt orășele sau sătucuri noi, dar de fapt sunt doar desenate pe jos și sunt de vânzare. Un fel așa, o stradă cu multe pătrate de vânzare de jur împrejur, în deșert sau oriunde. Foarte interesant. Huacacino! Orășelul cu o baltă în mijloc, între dune de nisip. N-am cum să încurc acum, dar Ada s-a băgat la o tură de sandboard. Eu mă bag la privit doar cu buggy. Dar asta e, încerc să privesc. Aș vrea să mă dau și eu, mă dau mai greu, gata cu scuzele. Atâta pot. Pe ultima sută am prins tura de seară. Am obosit deja. Ha? Am obosit deja, nu mai bun. Da. Ada la un extrem sport. Deja începe cu scuzele, se vaită, ce că s-a zgâriat, că nu știu ce chestii. Clasic. Ai dat cu ceară?
Nu, zis după. Dai cu ce are? Deci, Huacacina, dunele de nisip. Mio. Evident, le-am văzut în prezentări, nu era nimeni, era doar câte unul, așa super romantic, cea mai tare destinație, și doar tu și natura și o dună și lacul ăsta care e în mijlocul deșertului și n-ar trebui să fie, care de fapt e la 1 metru de oraș, dacă te uiți în partea greșită, nu mai e așa. Și după aia nu mai e nici chiar atât de privat, este ca la Vama veche. Toată lumea închiriază, toată lumea plimbă, toți se dau, plin, super destinație, autocar peste autocar, stradă la stradă și autostradă în deșert, dar nisipul e fain. Descurc să nu fie de aia dracu. Ia să vedem cum se descurcă de aici. Pași mărunți și siguri. N-am filmat atâta în viața mea, dar de data asta m-am hotărât să povestesc ce facem. La cât de ramălit sunt, poate mai bine. Poate mi-aduc aminte mai bine data viitoare. Adu! Cum e cu blaca? Cum e cu blana la del? Nu? Nu că nu știu să o folosesc. Huacacina! Rar sportul cu bughiuri aici, 1 milion. Aventura de buggy. Astea sunt niște făcute acasă. Fiecare cu talentul lui, unul mai talentat ca altul. Unele sunt mai frumoase, unele sunt mai sport, unele sunt mai Red Bull. Vedem? Blocat. Am rămas blocat. Metri de nisip și este doar gheață. Da? Tehnic. Tehnica. Față și la deal. Bună! Spune! Ce viteză și-a luat la prieten, s-a ajutat la vale acum. Dar este scapă cine poate aici. Vedem că aici e la bani. La vale roller coaster. Necesito que los brazos se los pecho. El hombro delante. Ese sí. Abajo la pierna. Abierto. Cuidado. ¡Voy, Enrique! ¡Dale! ¡Paramos, amigo! ¡Nos paramos rápido! ¿Alguien más? ¡Chicos, a trabajar! Oh, da. Voy a tratar de hacerlo, si no va a tener una parte.
Rada? Hai să vedem. Hai să vedem frunzulița. A, păi tu vrei să întorci, nu frunzuliță. Ce? Tu vrei să întorci, să te dai ca lumea, nu frunze. Păi voiam, dar nu cred că mai vreau. E foarte greu să întorc. Aha. Frumos! Frumos! Bravo! Și aici ce mai fac? De aici ai zis că nu e suficient de abruptă, te dai frunză de aici. Cum să nu zic că... Am zis că aia tocmai că e prea abruptă și nu pot fac nimic. Frunză! Stai că nu mai pot să mai întorc. Păi nu te întorci, du-te stânga-dreapta, du-te diagonal, pus? De așa! Fă viteză în diagonală! Aia e! Excelent arată, arată foarte bine, ești tun! Dacă vrei să mai urc, nu mai cobor. Pe nu mai urc. M-am hotărât de mult, pe deja era prea mult. Coborâtul e ușor aici. Pulbere, pulbere, pulbere. Uite. Uite ce bine s-a dat. Aici a fost viață. Ce bine s-a dat. Aici e mai tare. Aici e tare. Vezi că aici e viață. Au. Au, piciorul încă rezistă. Ce dilemă am avut acum, dacă să mă arunc sau nu. Ce prostie. Și că nu unde e? Nu. Vine și sufletul mai târziu un pic, dacă ai răbdare. 5 minute. Bună dimineața, Ada. Bună dimineața. A treia zi în aventură sau a patra? A patra zi și a doua de off-road, a doua de motoretă. Ce avem pregătit astăzi? Pare ceva mai... Începe ceva deosebit? Care este... Mergem să vedem niște liniuțe. Ok, NASCAR. Așa, Asta e de văzut după ceva autostradă. Asta ar fi, puțin drum de autostradă. să zicem, rezumatul pentru ce urmează azi. Și ulterior începem să urcăm în munți. Deci aventura de astăzi este de fapt dată cu motocicleta pe serpentine și trecem de la jungla din oraș la jungla de... la jungla. La auto. Deci aventura astăzi este să supraviețuim pe drumuri naționale de munte. Mergem spre Pucchio. Pucchio. Următoarea destinație de astăzi. Și astăzi avem 6 ore de... Oraș de tranzit. 6 ore de tranzit de drum greu. Și aici dunele de nisip de lângă micul dejun, cum arată bine? Tot felul de bughiuri. Oamenii de dimineață deja își fac încălzirea pe dune. Între dune, da? Se urcă? Da. Uite, ăla chiar a urcat până acolo. Cum se face cu zona asta? Uite în stânga, sunt unii sus de tot. Uai de mine. Da, chiar sunt unii care au... Ce înseamnă să te trezești la 5? Au fost să prindă răsăritul. Ce înseamnă să te trezești la 5? Da. Asta este pentru astăzi. Micul dejun, o cafea bună, abia aștept. Și ceva dulce. Un pic și apă. Vedem cât de tare. Nu mai văzut asta.
Butate. Cafea concentrată la sticluță. Zice doamna esență de cafea și e destul de uleiat. Nu e chiar așa. E ca o de fapt expres. Și acum se transformă în americană. Ok. O lungim. Așa că pica un pic. Dar ce nu întreba domnul dacă mai vrem? Nu am înțeles absolut nimic. Ar trebui. Întreba dacă nu mai vrem nimic altceva. Pe lângă ouă. Más bien te dejo, hermano, porque ya voy a volar. Cumva am aterizat de la liniile de la Nazca, care aveau turnul închis. Ne-am hotărât să căutăm aeroportul și l-am găsit. Hola, bienvenidos a bordo. Hola. Hola, ¿qué tal? Hola. Yo soy Renato. Ada. Ana. Gabriel, Gabi? Da. Vamos a tener un vuelo muy divertido. Ei sunt, da, pilotul și copilotul nostru. Trecem pe audio, pe modul audio de la Pești. Hai să vedem, deocamdată nu e cazul, să ne pregătim de zbor. Mare balamuc aici. Niște rechini vin, te iau din parcare, te bat care mai de care zbor, să zbor cu autobuzul. Dar se pare că există și varianta de zbor cu doi. La Peru, la țară. Ei, cum e la Peru, la țară? Impresionată. Mie îmi plac, Simplu. îmi plac doamnele astea, îmi plac mamaile astea cu codițe și cu șapcă. Sportul ăsta clasic. M-a scăpat telefonul. Am înghețat tot. El mi-a înghețat capul. Ziua 4? Ceva de genul. La căldură. De 30 de grade am ajuns la 8. Nu-i corect. Ai, mea, am ajuns pe la vreo 3800-3700 de metri și apoi ne-am cazat într-un orășel de munte la 3000 și la 3000, ceva de genul. E frig, n-au încălzire, n-au nimic. Cum n-am O încălzire? plapumă. Uite încălzirea, ia uite-o. E o plapumă, Ia uite. 2 persoane. 5.
Două persoane ridici de jos. E cald sub ea, ce rămâne afară în gheață. Dar, În sfârșit, a găsit caramele cu frunze de coca. na. Gata, suntem pregătiți pentru mâncărică. Băgăm micul Am dejun încărcat bateriile, am încărcat și ne camera. punem pe drum. Suntem pregătiți de filmare. Punem pe drum, facem o bucată de munți frumoasă. Ce e cea mai mare senzație pe aici este că toate geamurile din țara asta pe unde am fost, păi sunt niște chestii din astea. Hai un pic. Unde n-ai mas? Sunt niște chestii care sunt o singură foiță, așa, care de fapt te lasă ca afară. Și aici, la ultimul etaj unde suntem noi, avem și efecte sonore. Mai bine cu ele deschise. Și cum a remarcat Ada, a zis că ușa asta se închide perfect. Zis. Jurnalul de dimineață. După o noapte dormită cu un singur ochi. Asta a fost ziua a 4-a, noaptea de la, cum se numește aici, nu pot să țin minte. Abancai. Abancai, nu pot să țin minte orașul ăsta. Da, super noapte. Se pare că aici este viața de noapte din plin. Hotelul ăsta este undeva construit pe o discotecă, dar mai erau 3-4 pe lângă. O discotecă acompaniată de cocoși și de câini. Da, merge așa. Programul a funcționat până pe la 3, ceva de genul discotecă, care se pare că până la urmă, la un moment dat, colea te înveți. Sunt suportabile, după care au început gardienii galaxiei, care sunt niște câini. Niște câini de lângă noi. Pe acoperiș. Da. La 10 în 10 minute mai cânta unul la lună, unul avea impresia că e lup. După care, când s-au culcat toți și discotecile și câinii, n-am auzit în viața mea mai mulți cocoși. 50 de cocoși împrăștiați. De capul. Bun, ce avem azi? Suntem fresh. Da. Ce avem azi în meniu? Avem ploaie în meniu, un pic de ceață și sigur înorat. Cu ploaie poate scăpăm, dar cu nora și ceață, la sigur, nu știu dacă mai prindem așa peisaj, cum am prins zilele trecute. Păcat că zona e super spectaculoasă, zona care urmează să o facem. Păcat că nu o să o vedem. Vedem și orașul de sus aici. Strada pe care ne-am plimbat ieri. Aia e cârciuma de lux la care am mâncat ieri. Mâncarea a fost fantastică, n-am ce să comentez, dar văzută de aici nu mai arată cum părea ieri în interior pe seară. Frumos. Viață calmă, liniște. Dacă vrei să ai program de bătrâni ca noi, e preferabil să o faci seara, ziua. Viața de noapte nu te lasă aici. Liniște totală. Trebuie să-mi fac curaj să-mi fac ceva poze cu niște mămăițe de alea cu codițe și cu șapcă și cu poncio ăla pe ele. Spune. Ne-am cazat la fizi astăzi. Am avut parte de o vreme extraordinară. Poți să spui și câtă panică ai avut în tine? M-am îmbrăcat cu totul la pu. M-am pregătit de ploaie, mi-am luat pelerinele. Am plecat pe ceață și pe vreme urâtă. Dar s-a înseninat.
S-a murit de cald. A scăpat vreo persoană din țară neîntrebată când vine furtuna asta? Când vine? Viva Italia. Unde? Am parcat motoretele. Un pic să se odihnească. Și mergem spre următoarea destinație. Nu destinație, spre următorul punct turistic. Strada nu pare prea circulată, deci avem care ar șanse fi chiar ăla? să dormim azi. Morado de los Dios. Sunt câțiva gardieni de galaxie aici. Unde? Erau doi, unul la ușă, unul a trebuit să dea cu fărașul de aici să-l dea la o parte. E bine că pare că nu-i ceva. Și altceva? Vedeți. Și aici o Alien. zonă de frunze de foc. Alien. Astea sunt peste tot și acadele cu canele. Mine asta supără și roșu. Sunt un pic în pantă. Asta toată asta nu știu ce este, că e modernă făcută. E făcută de unul care îi plăceau tare mult fetele goale. Asculta multe de asta. Totul se termină cu o fată goală pe aici. O mamaie de aia. Să prinzi niște mămăițe de alea, ce la mine. Care îmi plac? Pe aici nu cred că sunt mămăițele. Că În urmărire. Masaje mai târziu astăzi, o să facem și un masaj peste tot pe aici. unde? La care Era un mergi? pic în stânga ăla ce vai tu cu supă de... Păi? cu linți și cu... Claro, no, más tarde. Gracias. Deci, mergem acolo? Acolo unde ai văzut alea cu lintă, dacă vrei să încerci. Sau mai era un restaurant aici unde scria Inca, nu știu, sau de ăsta peruvian. E mai, E mai central aici? Hai. mai bine. La fiță. Fițe. Hai la fițe. Sari. Sărim. La balcon. Hai să vedem. Inca Grill. Spune. Spune și de data asta. Ce anume? Cavalerul care ne servește. Mi nombre es Raúl, esta noche es el vuestro. Gracias. Mai fi o dată. Astăzi credeam că o să fie o zi doar așa, că trebuie să ajungem din punctul A în punctul B și nu o să se mai întâmple nimic în ziua de azi. Din cauza vremii sau Dar pe din cauza supraviețuire? vremii eram 100% convinsă că o să ne plouă și că o să fie urât și că nu o să putem să ne plimbăm. Dar... nu e așa. Și aici că A fost găsim o zi un masaj. fantastică. Am mers și cum trebuie și cât trebuie. Suntem și destul de odihniți. A fost chiar bun. Și nu s-a terminat. Da. Și cred că facem și un masaj. Și baie, fierbinte, pe-aia Și mâine ceva planuri? Mâine ușurul așa pe Valea Sacră și mai vedem, ne facem planurile din Jurnalul de ziua 5, 6, 7, 8, mama ei, eu m-am pierdut în date. ce trebuie. 4 zile mai târziu nu mai știu să le număr. Turn left onto Humberto Vidal Ce facem Landa. azi? Ne urcăm pe cai. Ca de obicei. Azi iubita mea a cedat, am zis să facem, mergem și cred că și prin ploaie, e semi-garantat. Și ieri am zis la fel, nu s-a întâmplat, dar sper să fie și astăzi să ne să o fentăm. Mergem pe drumul agresiv și cu un pic de off-road. Cam
Nu e încolo, e încolo, e în orice direcție te-ai uitat, e la fel. Vedem ce nu mai. Și foarte înalt. Head Aici northwest prin toward munți. Humberto Vidal-Unda, then Vedem turn mai left onto târziu. Humberto. Și ăla, visul meu, să fac buște asupra unei prăpăste. Nu m-am apucat să intru. Trebuie să vezi, aia e mișto. Deci, cum a fost azi? Pentru că inevitabilul s-a produs. Adică Ne-a plouat astăzi aproximativ 100 de kilometri 100 constant. de kilometri ploaie și cu nori, cu carbrizul. Aici sunt prea multe bâze. A tăiat cineva iarba și le-a supărat pe toate. Motoretele arată decent pentru că după mult nisip au luat și multă ploaie. Iar zona aici chiar e foarte drăguț. Și cu piciorul tău bună ceva? Bună. Ce să zic? Zic cu piciorul. E și bun piciorul lui Gabi la ceva. Datorită lui ne-am mâncat în trenul ăsta, că dacă nu... Ce? E bine să ai bun piciorul tău. Da. Mai spune un pic? Ce să mai Unde suntem acum? E mai greu să cumperi bilete la tren decât la Machu Picchu aici. Stai că am greșit zoom-ul. Da? Deci aproape ne-a stricat vacanța în tren. Aspacardin. Un aspacardin. Zi, bună Machu Picchu. Salut, bine am ajuns. După... Deci am muncit de neîncrăcănat pentru asta. Avem o săptămână de când călătorim la liniuță, la virguliță, la punctuleț. Am ajuns la tren și n-am mai... Se pare că la tren e complicat să-ți iei bilete. Am plâns în gară. La data viitoare nu trebuie să-mi rup neapărat picioarele. Poți să păstrezi o poză, doar să spunem că ai picioare, că se pare că merge. Am reușit să luăm trenul pe ultimul milimetru. Abia am găsit bilete, după aia am ajuns aici, am alergat și după autobuz, după titicarul ăla mic. Și acum am intrat în ultima secundă de bilet de aici, nu știu, la Pietre. Pentru ce? Aici sunt frunze de coca. Dar ci că aici era cultura principală. Așa zicea un ghid. Era cultura principală aici. De fapt, asta predomina în cultiva doar coca aici și stăteau sparți în gură. Și oamenii din sat de jos sau ce mai făceau comerț pentru restul de mâncare. Deci aici mai mult comunicau cu spiritele. La peretele ăsta e ceva. Cum naiba? E perfect. Atâtea pietre. E ceva. Gabi în acțiune s-a hotărât că cel mai drăguț ar fi să-și facă recuperarea într-o haică reală în Peru. Acasă era leneș, nu-i plăcea. Și ne-am gândit că ce poate fi mai bine decât să urci vreo 2000 și ceva de metri pe niște scări foarte micuțe, așa. Bănuiesc că după toată treaba asta va avea un picior de Hulk. Și după, pentru că noi nu ne mulțumim cu puțin, ca să ne întoarcem la o stație apropiată de cazare, trebuie să mai mergem 10 km pe jos. 10 km. Doar 10. Era super preț, promoție. Mergi 2 și mai primești încă 10. Hai că pot să spun dacă te-ai spălat pe cap de aici de mult. Sorry. Go, please go. Don't worry.
so I cut my fingers. Stay close to the mountain. Slow. Technical stuff. How is it? It's good. That's probably the steepest part. Okay, It's not too long. So you get there. but it is. It's not what it is. Hai, Gălușcă! I'm gonna come if I can. Okay, okay. Hai! Hai că poți, Ada. Hai că poți. Ha? Tot în sus, nu? Mergi și pe aici, la mine. E săgeata acolo. Odihnitor. Te duci în sus sau? Ok. Efort extrem. Facem efort extrem. Încerc să ajung și eu pe partea de... Încerc mai ușor. Incredibil. Ăla care avea casa aici, tare șmecher. Da. Ai luat o biscurtătură. Cum e casa asta? Îți place, nu? Asta vreau să te întreb acum, dacă te satisface sau... Frumoasă. Are. Cam trebuie mobilată. Îi punem dușul aici. Și ăla e drumul pe care trebuie să mergem noi. Înapoi. Adică pe acolo, prin vale. Mușchii mei tremură un pic acum. Da, mă simt extenuat. Ce? Mă simt extenuat. S-au terminat picioarele, sunt cel puțin stângul e doar legat de mine și fârfâie cumva pe acolo. Dar mai avem puțin. Ăștia și încă 10. Și încă 10 km. Vreo 2000 de scări. Este undeva, abia am trecut de jumate. Este un fel de via ferata, prostia asta. Nu e hiking sau E numeție. via Perata. Cu sârme. Merge, ne dă ce duvetie mare, un pic, cu cât, nu știu, 3 metri. Da, n-a fost ideea mea. Vedem tot piciul. Mergem tot. De acolo îmi place, gata. Că mi-a venit moralul din spate. Nu. Dau pe dreapta, mai dăm pe stângă, mai facem flexie. Faci piciorușe de hulk până... Da, i-am dat acolo, am trezit, am vascularizat pe ăsta. Mă doare la cap. Mi-aduceam aminte să iau și drogurile alea cu mine. Am ținut toată seara să le pun și când a fost să plecăm, nu știu, am mai stat pe telefon și le-am uitat. Ăștia când locuiau pe aici, când vrea să-i atace cineva, făceau doar fără niciun efort, aruncau câte o pietricică așa în scârb. Ia, fraier. Și dacă urcă la ajunge sus, hai să ne batem. Vreau să mă bag. Bă, dracu, mă de aici. Băi, gata, recunosc zona asta. Mai avem un pic până la ora cu ghereta. Da, iar cu semnătura că te-ai întors. Dacă ies la număr. Acum înțeleg de ce să reau ea cu
cu burțile și fericiți și trăscând așa la gheretă. Să am văzut femeile erau prea slabe, știi, nu? Toate hainele alea și inițial am crezut că așa au venit ele defecte, că sunt anorexice, dar nu, are legătură doar cu drumul ăsta. Ce și-a dat e. Adică vrei să te cântărezi la Asta se coborâre? numește ipoteca frumuseții. De frumusețea. Asta este dieta, Ai văzut cu aceeași e dieta keto. dieta e Inca, sau cum era. Da, Inca. Dieta Piciu. Da. Cărarea din junglă. Drumul prin junglă. La un moment dat am fost acolo. Hai că mai vedem mai încolo. Drumul înapoi spre casă. Prin junglă. Prin junglă pe linia de tren. Asta e o realitate. Trebuie neapărat să-ți fac... Știi ce îmi și place? Gabi mănâncă banane. Și mai place, e și place al vrea. El care Acum- alergic, îl ia cu leșini la Da. banane. Am și acum am luat o banană și nu ies să mă întorc să mai iau vreo 10. Ia spune. Unde m-ai adus? După ce am luat Cincero. căldură maxim astăzi, ne-am congelat. La Cincero. Cincero? Da, Minți, nu e Sascu. Cincero e acolo. Aha. Ăla este Blanco, nu știu, de Iisus Blanco, ceva. Dios Blanco. Față. Mhm. Și aici este Saxa Suman. Așa. Și ne-a adus, Sunt niște drăguți. ne-a adus taximetristul local, Cu niște locali. Dar noi că să nu mai plătim și bani la... care ne-a adus Pe pe unde tura știu ei, prin garduri pe acolo, pentru tura care o fac localii. A, uite, ea mai fac și ceva arheologie aici, încă se mai fac descoperiri. Și ăsta este Templul Soarelui. Este un templu dedicat. Făcut de... Așa, ghid. Și ăla este scaunul de la șeful Soarelui. Nu prea poate să zboare, să nu știe încă. Ada și-a găsit un nou prieten aici. Deja socializează. Aici vrei să te duci? Scarpinul. Că tot dul cum noi încamerați.
Prin junglă. Prin junglă. Hei! N-am mai vorbit cu iubita mea de ceva timp. Suntem obosiți, ne-a prins oboseala, plictiseala, nu mai facem excursii împreună, nu mai mergem motoare ca noi. Acum facem planul pentru următoarea. Următoarea ce? Următoarea locație în care trebuie să ne oprim. Și ce avem în meniu? Ce o să fie? Niște camioane. Unde mergem? Polca camion. Mâine? Nu mergem în Puno. Și în Puno ce e în Puno? Mergem cu bărbuțele. În Puno? Pe Pluti. Da. Mototaxi. De ce? E foarte E tare și flexibil? foarte bună. E... O să mă pe cineva cu ea. Spune-zi și pentru azi ceva. Dimineața a început fără mic dejun. Dar, Așa cum am fost obișnuiți. Încercăm să o tragem din mers. Dar este soare. Nu mai plouă. ne-am orientat după două motorete turistice de Argentina, care cred că fac același lucru. Hai să vedem! Bine, bienvenidos! Hai!
Pussycat. Spune-te ce am făcut aici. Am venit într-un care seamănă cu groapa de gunoi a orașului, dar de fapt nu e groapa de gunoi, se extinde orașul și e în creștere. Și e totul seamănă cu canionul ăsta. Toată zona prin care am venit. E super aventură prin praful ăsta de jos. Și în final nu mai avem niciun bani. Și m-am țigănit la poartă cu un șofer de autobuz și cu doamna și cu toate. Am încercat trocuri. Și până la urmă am intrat jumate pe datorie. Nu arată rău. Dar drumul în care ajungi până aici zici că nu vrei să vezi așa ceva, te întorci, că ăsta de fapt deasupra noastră e un câmp, nu e nimic. Ce? Inițial vreau să încerc șoarecele la cuptor, dar n-am mai găsit aici. Asta este varianta de șoarece prăjit. Așa că ne-am ales cu unul fript. N-am gustat încă, nu știu, dar m-aș să fie bun. Asta am văzut pe net, că nu prea alegi nimic de tot. E cel mai prost de pe planetă, trebuie să mănânc în fiecare zi. E cel mai prost. Este spectaculos. Este spectaculos, ar trebui să mănânc zilnic. Hai înapoi. Foarte bun. Astăzi începe ziua de tranziție, cum ar fi mai partea mai fără plan de la Pussycat-ul meu, unde se termină excursia în cel mai îndepărtat punct și începe pe lângă malul mării tranziție lung, 1000 de kilometri. Dar, surpriza de azi, spune tu, ce am descoperit noi azi. Astăzi am descoperit că minerii de aici nu sunt mulțumiți și fac proteste în următorul oraș în care noi trebuie să ajungem și teoretic nu ne lasă să intrăm în oraș. Practic, probabil vom merge pe plajă. Sau prin deșert, sau pe undeva. Undeva. Pe undeva off-road, Discovery și mai multe, nu? Și mai e o problemă, benzina, oare? Teoretic mai e benzină. Practic, vedem. Uite, că ne-a făcut loc să dreapta.
Împărtășește-ne ceva. Ce? Supărările. Am găsit cea mai bună pâine deocamdată în toată excursia asta? Sau că s-a terminat revolta și... da, s-a terminat revolta și nu trebuie să mai facem nimic spectaculos, trebuie doar să mergem. Și o să fie și trafic rău, cred. Tocmai ai stricat ziua, Gabi. Da, era interesant să traversăm pe plajă, să bălăurim un pic prin deșert, să vedem cum trecem. Apoi, normal. Asta e tot. Încă 400. Dar minerii au obținut ce au vrut. Asta e important. Iar noi o să obținem încă 400 km de nimic. 300 azi. Ei au fost 400 km de nimic, dar am avut noroc de fapt. Ne-a ajutat un pic toată blocada asta. A fost strada, am mers pe stradă privată. Ho, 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 Burger King, Burger King, ho, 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 Cine a venit în Peru ca să mâncăm la Burger King? ho, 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 Suntem niște Santa's in the house! Burger King. mâncare tradițională peruviană. Țări diferite, gust diferit. Burger King. Melodie nostalgică. Din nou cu vaza cu pupicuri. Ce se întâmplă azi? Nu vreau acasă. Astăzi sunt ultimele. A venit de supărare, a venit și ceața. Aici lângă aeroportul de parapantă. Din paradrom, scuze. Ce facem? Mai facem nimic. Așteptăm să treacă timp, mai petrecem încă 743 de ore în avion. Să mergem acasă unde e urât. Ăsta știe că avem escală la Paris?
Câte ore mergem azi? Păi nu știu. Cafea. Cafea cu coadă de maimuță. Hai că parcă se mai înveselește atmosfera un pic.